Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această filmare. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu numărul 1, cei care ați ales piatra verde, să vedem ce urmează. Ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore. Voi folosi acel tip de citire care ție știu că îți place foarte mult și să vedem. A început citirea. Ok. Și avem regina de cupe la baza pachetului. Se pare că în acest moment dai dovadă de o sensibilitate foarte mare. De asemenea, văd că ești o persoană blândă, răbdătoare, iubitoare. Mai văd și o conexiune pentru unii cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce văd aici este faptul că în acest moment tu ești foarte preocupat de ceva. Poate lucrezi la ceva împreună cu un grup de oameni sau poate chiar te preocupi de niște treburi casnice. Pentru tine avem 7 de cupe, deci este clar că în acest moment ești foarte visător, ai tot felul de planuri, vizualizezi tot felul de lucruri. Poate din punct de vedere personal ai mai multe oportunități, ai mai multe persoane în jurul tău sau poate să însemne și faptul că visezi cu ochii deschiși la persoana iubită. Pe de altă parte, mai văd aici și faptul că în acest moment tu pur și simplu poate îți faci niște iluzii în legătură cu o situație. Da? Ești visător în acest moment. Ai foarte mari așteptări. Apoi, pentru casă avem asul de spade sau pentru sufletul tău. Văd aici o hotărâre importantă care se ia în legătură cu familia, casa, în legătură cu sufletul tău. Poate e o hotărâre să mergi undeva, să ieși undeva, să mergi în vizită. De asemenea, văd o veste pe care o primești pentru sufletul tău, pentru casa ta. Și mai văd o decizie importantă. Da? Deci această stare de iluzie să știi că dispare. Să vedem în curând ce urmează și avem roata destinului. Pentru tine în curând urmează o schimbare, urmează un noroc foarte mare pe care tu îl vei avea. De asemenea, văd aici faptul că ceva se închide și se deschide altceva în viața ta. Poate să fie o întâmplare care are loc, dar pe care tu nu o poți controla. Hai să clarificăm puțin roata destinului, să vedem ce vrea să-ți spună. Are legătură cu o întâlnire cu o persoană dragă ție, poate să fie vorba despre o înțelegere pe care o faci cu cineva, un contract pe care îl semnezi. De asemenea, poate să însemne și o căsătorie, deci poți să ai niște discuții cu persoana iubită sau poate să-ți vină cineva în vizită, poți să cunoști pe cineva pe neașteptate, însă pentru alții văd că în curând apare o discuție împreună cu o persoană privind o colaborare sau privind un proiect pe care îl aveți împreună. Niște decizii importante aici care văd eu că se iau. Uite, ai un noroc legat de bani sau legat de partea aceasta financiară. Poate să fie și o bucurie mare pe care urmează să o ai. Poate să fie ceva legat de un bărbat mai în vârstă sau ceva legat de o instituție. Să vedem în viitor, deci puțin mai îndepărtat, după această întâlnire, avem regina de spade. Unii puteți avea o conexiune cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Însă văd aici că ceva se clarifică, ceva începe să arate altfel în comparație cu acest 7 de cupe, în comparație cu aceste iluzii pe care poate ți le faci sau știu eu, poate visezi frumos la viitor și se pare că dacă e și visezi la ceva anume, se pare că acel ceva începe să prindă contur.
Hai să vedem ce este cu regina asta de spade. Poți să intri în legătură cu o persoană determinată, o persoană asumată, sigură pe ea. Văd aici o discuție cu un bărbat mai în vârstă sau poate să fie vorba despre o veste pe care tu o primești în legătură cu o persoană dragă sufletului tău. Da? Are legătură cu o speranță mare pe care tu o ai. Poate este o nouă persoană pe care o cunoști, însă văd aici o bucurie mare, o bucurie neașteptată care apare din partea unei persoane dragi ție. Poate să fie o veste legată de zona profesională sau poate să fie vorba despre cineva care se eliberează de ceva anume, este puțin supărat, este ceva legat de un drum, dar pentru tine lucrurile sunt bune. Dacă ești o persoană singură, vezi că sunt șanse să apară cineva în viața ta sau sunt șanse ca cineva să îți atragă atenția, da? Nu zic neapărat că și rămâi cu această persoană. Să vedem ce nu știi tu. 4 de cupe. Poate nu știi faptul că ai obosit, poate nu știi faptul că cineva refuză sau cineva pur și simplu s-a săturat de ceva anume. Mai văd o persoană plictisită. Poate, uite, ție aici poate îți trebuie o pauză în acest moment. Da? Poate ai nevoie de odihnă. Are legătură cu un inamic, da? Cu cineva din casă, din familie, sau poate avea legătură cu cineva de la muncă, o persoană care este indispusă, este plictisită, a obosit. Să vedem pe neașteptate. Avem un 9 de spade. Pe neașteptate văd aici foarte multe gânduri pe care ți le vei face, o activitate mentală intensă. Poate citești ceva, poate te gândești intens la o persoană, la cineva anume, poate îți faci griji pentru o vreme mai întunecată care crezi tu că se arată la orizont. Hai să vedem. 9 de spade. Poate, nu știu, unde ești tu se întunecă, da? Se face rece afară, se schimbă vremea. Un stres legat de zona internetului sau un stres legat de o speranță mare pe care tu o ai. Poate să fie ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine, poate cineva care ți-a promis ceva și acum nu se mai ține de cuvânt. Da? E ceva legat de o femeie mai în vârstă sau este ceva legat de o instituție, de o firmă, de o situație veche. Deci cumva îți faci tot felul de gânduri. Poate afli o veste, poate citești o știre care te va surprinde sau poate chiar cineva, nu știu, se odihnește, cineva nu-ți răspunde la mesaje, cineva comunică mai greu, mai văd pentru alții dintre voi. Și să vedem ce o să te mire, este regele de cupe. Deci am început cu regina de cupe, terminăm cu regele de cupe, un suflet pereche. Poate este o rudă, un prieten, o persoană care seamănă foarte mult cu tine. Mai văd aici o conexiune din nou cu zodii de apă pentru unii dintre voi. Rac, scorpion sau pești. Te va surprinde foarte mult grija unei persoane față de tine. De asemenea, văd că vei rămâne surprins de ceva ce se întâmplă aici. Și este ceva legat de o întâlnire. Deci cineva poate vrea să se vadă cu tine. Mai văd o discuție frumoasă, dulce, inteligentă. Văd o întâlnire amoroasă pentru unii dintre voi. Cineva își va spune, da, sentimentele, emoțiile și este ceva legat de un drum sau de o persoană nouă pe care o cunoști. Este ceva legat de o persoană pe care o întâlnești în urma unui drum pe care îl faci. Sau poate ai cunoscut persoana asta undeva la drum și acum îți dă mesaj, te caută.
o surpriză pe care o ai aici. Cineva încearcă să te consoleze, cineva încearcă să te ajute. Însă mai văd că este și o persoană oarecum geloasă. Cineva care ți este alături. Totuși văd un noroc foarte mare pentru tine din punct de vedere financiar. Și o bucurie mare în legătură cu un drum. Deci asta o să te mire. Cineva care e la drum îți dă niște vești bune. E ceva legat de un noroc, de o bucurie. Hai să vedem și oracolul acesta ce zice. Oracolul zice să fii atent la semne. Adică să fii atent la semnele care ți se arată în jurul tău. Oracolul spune să ai răbdare, să nu grăbești lucrurile, pentru că totul se întâmplă într-un anumit ritm. Și mai văd o schimbare legată de o familie, de un grup de oameni, o schimbare legată de casa ta, de familia ta. Unii puteți să auziți de o reinventare sau puteți să auziți de o despărțire în alte cazuri. O schimbare mare care apare aici. Este ceva ce tu îți dorești foarte mult, este ceva legat de creativitate, este ceva ce durează de ceva timp. Văd o bucurie mare pentru tine. Da? M-am gândit chiar la surpriza aceasta, deci este o bucurie mare pentru tine. Ceva valoros, ceva ce te ajută foarte mult. Succes, văd, mândrie. Deci tu aici ai parte de o bucurie, de un succes. Doar că mi se pare că analizezi prea mult lucrurile și consider că în unele cazuri sunteți o persoană extraordinar de emoțională și atunci e dificil să aveți foarte multă răbdare. Este o bucurie pentru casa ta, pentru sufletul tău, este o bucurie bună, da? Care ție îți oferă mai multă stabilitate, mai multă încredere în tine și poate avea legătură cu o decizie a unui bărbat sau o decizie legată de o sumă de bani, de o moștenire. Dar e clar vorba de un final și de o ieșire. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să-mi spui dacă ți-a plăcut o astfel de citire și dacă vrei să mai facem în fiecare zi. De asemenea, te invit cu drag și la previziunile pe zodii care apar în fiecare zi, în fiecare săptămână, în fiecare lună pe celălalt canal de YouTube. Ai acolo toate informațiile în primul comentariu. Îți reamintesc și de aplicația Tarot by AI. Te invit cu drag să o vezi, momentan disponibilă doar pentru Android, adică cei care aveți iPhone momentan nu o puteți accesa. Dacă o să reușesc să o pun și pe iPhone, o să anunț public, dacă nu, rămâne doar pe Android. Și vă mulțumesc că mi-ați fost alături, îți mulțumesc pentru că ai vizionat acest videoclip până la final, cel puțin prima parte, și te invit cu drag și la numărul 2 dacă vrei niște informații suplimentare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Să vedem așadar care sunt mesajele tarotului pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi citirea. Îți mulțumesc pentru că ai intrat pe acest videoclip, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că mi ești alături. Se pare că citirea ta a început mai devreme decât m-aș fi așteptat. Cu siguranță ai niște mesaje importante aici. Și avem un 4 de monede, 7 de bâte, 6 de cupe. Te lupți aici pentru ceva de mult timp. De asemenea, văd că ești într-o perioadă în care ai o foarte mare încredere în tine. Văd o conexiune foarte profundă aici cu partea aceasta de copil interior. Însă, pe de altă parte, văd că ești foarte hotărât în legătură cu o relație, în legătură cu o persoană dragă ție. Mai văd o conexiune pentru unii cu un suflet pereche, cu o persoană care are un rol foarte important în viața ta. Trecutul, uite, trecutul bate la ușă pentru tine. Primul mesaj pentru tine este 9 de bâte. Se pare că ești puțin obosit.
De asemenea, văd că ești pe finalul unui proiect, pe finalul unei etape dintr-o relație. E ca și cum spui, am obosit să fiu singur, am obosit să fiu în situația aceasta. Cartea nouă de bâte spune că mai este puțin și lucrurile se finalizează, mai este puțin și totul merge într-o direcție mult mai pozitivă. Pentru casă avem 7 de monede. Aici văd că aștepți niște bani sau aștepți un răspuns important pentru casa ta. Mai văd faptul că în acest moment tu poate ai legătură cu o moștenire, cu o bancă, deci aștepți un răspuns și mai văd că ești într-o perioadă în care analizezi foarte mult trecutul. Asta se vede clar aici. Analizezi foarte mult trecutul. Te bucuri de ceea ce ai adunat, te bucuri de ceea ce ai în jurul tău, bineînțeles, doar că te văd într-o așteptare. Deci sufletul tău se află într-o așteptare în acest moment. Să vedem în continuare. În curând avem asul de monede, care înseamnă bucurie, înseamnă prosperitate. În curând poți merge într-un loc nou, poți să mănânci ceva nou. De asemenea, văd o veste bună legată de bani, legată de abundență. Poate este ceva legat de un proiect foarte drag sufletului tău, dar asul de monede vine clar cu o veste bună, o veste pozitivă. Apoi, în viitor, avem 3 de spade. 3 de spade îmi spune că în viitor se pare că ceva nu o să-ți placă, ceva nu o să-ți convină. 3 de spade poate să însemne și faptul că ceva nu este în regulă, da? Ceva ți se pare ciudat. Hai să vedem puțin asul de monede, în primul rând, despre ce vorbește. Uite, un drum pe care îl faci pentru a rezolva ceva legat de bani. Poate chiar o veste pe care o primești de la o persoană. Apare această dovadă, apare acest simbol, doar că lucrurile încă nu sunt finalizate, ca să spun așa. Nu sunt finalizate. Poate faci un drum la magazin sau un drum undeva și acolo ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Însă, din toată situația asta, totuși văd o bucurie mare pentru tine. În legătură cu o persoană cu uniformă, în legătură cu o persoană oficială. Poate să fie o veste legată de zona internetului sau o veste care apare din străinătate, cumva de la distanță de tine, însă în același timp totuși văd că e cu bucurie. E cu bucurie. Este ceva legat de un cuplu, nu știu, poate vrei să te vezi cu cineva și persoana asta refuză sau poate faci un drum undeva anume și te întâlnești cu o persoană. Hai să clarificăm 3 de spade și apoi continuăm. Trei de spade are legătură cu un inamic, cu o persoană care își dorește foarte mult să meargă într-o anumită direcție. Are legătură cu cineva care vrea să-ți facă o surpriză, văd aici. Sau tu percepi această persoană ca fiind un inamic. E ca o regulă care se impune, e ca o situație care se mișcă ceva mai greu pentru tine. Apoi, ce nu știi tu? Arcana majoră, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Văd aici că cineva se simte dependent de tine sau poate însemna și faptul că cineva încearcă să manipuleze, cineva încearcă să-și impună punctul de vedere. Văd o persoană care încearcă să fie alături de tine, cineva care încearcă să te determine să faci un anumit lucru, dar ce nu știi tu este faptul că e o persoană aici care se simte foarte atrasă de tine. Deci este cineva care se simte extrem de atras de tine în acest moment. În acest moment. Mai văd și o nouă iubire, o nouă persoană în viața ta.
Totuși văd și o bucurie mare în legătură cu zona financiară sau în legătură cu banii, în legătură cu dragostea. Deci dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, să știi că răspunsul este da, însă văd clar că acolo fie cuiva îi place de tine, fie sunt niște discuții la mijloc. Și mai văd și o persoană puțin geloasă. Deci ce nu știi tu e că cineva este puțin gelos. Da? Cineva vrea să știe totul despre inima ta, despre sufletul tău. Poate chiar și tu ești îndrăgostit de cineva, de ceva și nu-ți dai seama și îți dorești mult să deții controlul. E cineva care te admiră mult. Pe neașteptate, turnul, se pare că pe neașteptate acest aspect despre care am vorbit mai devreme iese la suprafață. Deci tu aici afli un adevăr, afli ceva. Hai să vedem despre ce e vorba, ce spune turnul, pentru că vei rămâne foarte surprins. Are legătură cu ceva ce se întâmplă la o zi sfântă, la o zi mare, poate chiar o dezvăluire pe care cineva o face. Surpriza poate să țină și de ruperea unei relații sau de o veste pe care o primești. Te întâlnești cu cineva și aici să știi că ai o surpriză. Poate avea legătură și cu un bărbat mai în vârstă sau cu o persoană care a trecut prin multe în viața sa și care, știu eu, vine către tine, îți dă o veste, îți spune ceva important. Da? Și are legătură și cu o decizie care se ia. Totuși eu văd niște minciuni sau văd o atracție, văd ceva aici. Cineva îți va spune ceea ce gândește. Ce o să te mire în toată situația asta? Cavalerul de spade. Poate o ceartă sau o discuție rapidă, o discuție clarificatoare, o călătorie foarte rapidă, un apel telefonic, un mesaj, un mod ciudat de a se exprima o persoană și are legătură cu moartea. Deci e vorba de un final brusc. O decizie care duce la un final definitiv. Wow! Și e ceva care, uite, pe de o parte e cu ghinion, pe de altă parte e cu noroc. Și foarte interesant. Și pe de o parte e cu ghinion, pe de altă parte e cu noroc. Toată povestea asta. E cu bani. Are legătură cu ceva stabil. Are legătură cu o ceartă constantă sau cu o situație care este de mult timp așa. Și acum vei rămâne surprins printr-o decizie. Da? Dar în același timp, uite, din nou, deci mie mi-apare foarte multă stabilitate materială sau stabilitate emoțională. Ceva aici se întâmplă. Hai să vedem oracolul ce zice pentru tine. A ieșit deja primul mesaj, al doilea. Deci se zice clar aici să faci ceea ce îți place, să te iubești pe tine, să te iubești pe tine. Să înveți ceva. Dar văd aici un gol în suflet, da? Un gol în suflet și este ceva legat de un scop pe care tu îl ai sau un scop pe care tu l-ai avut. Ceva legat de vindecare, mândrie. Ți se spune aici să ai credință, să fii tu în situația asta. Vreau să clarificăm turnul. Turnul are legătură cu o tentație mare. Cu ceva ce se închide. Poate afli de o despărțire care te surprinde. Poate este vorba despre o dezvăluire pe care cineva o face, pentru că este clar că acest turn va aduce o schimbare. Să vedem și acest oracol ce zice.
Văd o persoană căreia îi este frică. Sau poate ție ți este frică de ceva, de cineva. Însă eu văd aici niște vești bune care apar în legătură cu o decizie, în legătură cu niște acte. Și e ceva legat de o persoană geloasă, o persoană puțin invidioasă. Însă văd aici iubire, da? Sau o veste pozitivă, o nouă iubire. Poate să fie vorba despre o persoană puternică. Văd aici succes, bucurie, asumare, tot ceea ce tu îți dorești. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Și dacă ești curios, te invit cu drag și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu, iar dacă vrei, te aștept cu drag pe aplicația Tarot by AI. Este o aplicație în cadrul căreia ai parte de citiri personalizate, ne vedem, ne auzim și de asemenea tot acolo avem și niște funcții noi, o să vedeți pe parcurs, da? Stați aproape, o să anunț public, lucrăm la îmbunătățiri. De asemenea, vă invit cu drag și pe Instagram, respectiv Facebook, acolo unde am organizat un concurs în cadrul căruia poți să câștigi acest pachet de tarot. Înscrierea este gratuită, intri acolo și vezi exact toate detaliile. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți mulțumesc încă o dată pentru că mi-ai fost alături.